5 mai 2009. A fost o dimineață de groază absolută, când o întreagă familie a fost găsită strangulată în liniștea propriei case. Pe măsură ce poliția a început să investigheze semnele de avertizare care fuseseră ignorate mult prea mult timp, fiecare indiciu părea să se întoarcă la o singură persoană, cineva atât de apropiat de victime încât ar fi putut să le taie gâtul fără să facă un singur pas înainte. Cine erau acești oameni? Vă puteți întreba, probabil. Poliția din Columbia, Illinois, a intrat în această casă a ororilor. Sherry Coleman, în vârstă de 31 de ani, a fost găsită fără viață în patul ei, cu un rozariu strâns înfășurat în mână. În camerele din apropiere, cei doi fii mici ai ei, Garrett, în vârstă de 11 ani, și Gavin, în vârstă de 9 ani, au fost și ei descoperiți strangulați brutal, cu cearșafurile netulburate, ca și cum moartea s-ar fi strecurat în timp ce dormeau. Dar cine a informat poliția despre această tragedie? Era în jurul orei 7 dimineața, când detectivul Justin Barlow a primit un apel care avea să marcheze începutul unei anchete tulburătoare. Chris Coleman era la sală și a spus că nu a putut să o contacteze pe soția sa, Sherry. Îngrijorat, Barlow s-a îndreptat spre reședința familiei Coleman pentru o verificare a stării de bine. Sherry purta 3 urme distincte de ligătură pe gât și un ochi vânăt. Băieții ei însă nu aveau astfel de semne. Moartea lor a fost rapidă, prea rapidă. Pereții au fost vandalizați cu mesaje pictate cu spray. Unul dintre băieți fusese chiar pătat cu vopsea. Era o familie perfectă. Criminalitatea violentă nu trebuia să atingă locuri precum Columbia, Illinois. În noiembrie 2008, calmul a început să se destrame. Un șantaj prin e-mail a fost trimis lui Chris Coleman, lui Joyce Meyer și fiului acesteia ca. Până în ianuarie 2009, amenințările se intensificaseră. În dimineața zilei de 5 mai, Chris a plecat de acasă pentru a merge la sală. Imaginile de supraveghere îl arată pe detectivul Barlow intrând în casă la ora 6:51 de minute dimineața. Chris s-a întors 5 minute mai târziu, la ora 6:56 de minute, cu doar câteva secunde înainte de sosirea primilor ofițeri. Cu 12 ore înainte, camera de supraveghere surprinsese imagini aparent normale. Chris a spus că și-a pus alarma la ora 5:30 de minute și a plecat la sală. Totuși, medicul legist a stabilit că Sherry și copiii fuseseră uciși înainte ca acesta să plece de acasă. Chris Coleman a fost arestat pe 19 mai 2009, fiind acuzat de 3 capete de acuzare de crimă de gradul 1. Procesul a avut loc în aprilie 2011, iar verdictul a fost dat pe 5 mai 2011, exact la 2 ani după crime. După 2 zile și 15 ore de deliberări, juriul l-a găsit vinovat. În august 2011, Chris a fost mutat într-o altă unitate de detenție. În decembrie 2012, trupurile victimelor au fost exumate și reînhumate lângă orașul natal al lui Sherry. În ianuarie 2015, apelurile sale au fost respinse. În aprilie 2018, Chris a acordat un interviu telefonic susținându-și nevinovăția. În martie 2019 a fost acordată o audiere probatorie, însă în iulie 2020 cererea a fost respinsă definitiv. Chris Coleman ispășește în continuare o condamnare pe viață, fără posibilitatea eliberării condiționate. Asta a fost povestea de astăzi. Vă mulțumim că ați urmărit până la final. Dacă v-a plăcut acest material, nu uitați să vă abonați la canal și să activați clopoțelul pentru a nu rata episoadele viitoare. Reveniți în curând pentru un nou documentar captivant.